Salut tuturor și bine m-am regăsit la episodul cu numărul 4 din Volta Story Mode. Vă mulțumesc foarte mult pentru suportul acordat la această serie. Să sperăm că o să vă placă în continuare și să terminăm povestea. Haideți să strângem, nu știu, peste 1500 de like-uri, ar fi foarte, foarte tare. Lăsați acolo un like pentru că sper să terminăm turneul din Tokyo. Asta e tot ce sper. Mi-a luat o grămadă, efectiv am jucat și off-camera, pentru că este foarte, foarte greu. Deci nu mă așteptam să fie atât de greu acest turneu. Am mai modificat jucătorul, l-am mai modificat pe Ravy și arată în felul următor. Am mai recrutat câțiva membri, vedeți aici că sunt destul de mulți membri noi, dacă putem să-i zicem așa. Și vedeți cum arată Ravy în momentul de față. I-am schimbat așa frizura puțin și fața. Eu zic că arată mai interesant, să zicem. Multe comentarii mi-au zis să joc doar cu el, cu Ravy. Și așa o să facem, o să jucăm doar cu Ravy. De acum încolo nu o să mai jucăm cu tot squadul, pentru că a zis că nu mai este atât de amuzant și așa. Va trebui să facem și noi o nouă echipă. N-aș mai vrea să joc cu fata asta. Cred că o să-l bag pe altcineva. O să-l bag pe altcineva. Cred că să-l bag pe băiatul ăsta care tot mid este și are așa un background șmecher, să zicem. Da, cam asta este echipa. Suntem în semifinale. O să vă arăt fix acum. Trebuie să facem și skill training-ul ăsta ca să ne îmbunătățim abilitățile pe aici, dar asta o să facem după ce terminăm turneul. Dăm aici să continuăm story-ul și imediat vă arăt că suntem în semifinală. Ia uite aici, am bătut Round of 16, 5-4, quarter finals 5-1 și semifinale. Să vedem ce facem. Dăm de o echipă cu 79 chemistry și după aia în finală, marea finală, dacă câștigăm, ar fi foarte tare. Hai să dăm control Ravy și Ravy, pardon, și să vedem ce facem. Arată interesant, eu zic că arată interesant Ravy acum, arată mai interesant. Să-mi spuneți dacă vă place cum arată el acum și să vedeți primul episod, primul, în care controlăm doar personajul principal. Haideți să vedem, ăștia suntem noi, frumos, frumos. Sid cu Nopu, acolo frumos. O, are tricoul meu cu rege. Urât, pentru asta o să-i batem urât. Deci chiar o să-i batem urât. Ia să vedem, suntem la balon din prima. Nu prea am opțiuni, dar pasăm, pasăm. Am văzut că este foarte important să pasezi. Și uite că deja avem un gol superb. Avem un gol superb. Pasă de la Sid și am finalizat super simplu și este 1-0. Dacă nu v-ați obișnuit, la 5 se termină meciul. Este și pe timp, cred că 2 reprize. Ia să vedem, pasăm acolo și am așteptat perfect, avem nota 8,9 deja, deci e super, super bine. Depinde și echipa, frate, trebuie să joci în echipă, să joci multe pase pentru că se face diferența. Mamă, ce-a greșit Sid, ce-a greșit Sid aici, urât, ce să facem? Mai greșește Sid, ia uite, a dat pe lângă ea, mai greșește și Sid, o iertăm. 2-1. 2-1 în momentul de față. Putem să cerem, putem să cerem și pase. Ne permite jocul asta. Putem să jucăm și cu peretele. Mi-a zis voi că finalizarea este foarte, foarte exactă. Încercăm aici un shot, dar este blocat. Este foarte, foarte exactă finalizarea. Intr-un destul de dur acolo, dar nu este fault. Nu, pasă proastă de la Sid. Pasă proastă. Bine, recuperăm mingea, Sid ia mingea. Mamă, dar în ce ți-a dus? Oh, ce era tare! Ce era tare! Sid acolo, nu știu ce caută Sid în atac. Deci, efectiv, Sid e portar. Deci, rolul ei e goalkeeper. Și uitați-vă cât de avansat poate să fie câteodată. Dar, nu este rău. Era să ne coste un gol, am avut puțin noroc. Dar uite că nu ne-a luat gol. Foarte bine, Marshall recuperează acolo. Ăsta nici nu m-a atacat. Ok, probabil că are o vere micuț în defense. Și celebrarea noastră în mâini. În mâini. Joacă destul de bine și ăștia. Nu trebuie să-i subestimăm, dar a avut super ghinion. A avut super ghinion aici. Pasă bună. Mamă, pur timing, așa este. Așa este.
Peti, îmi scrie Peti. Îmi scrie Peti. Mă enervează că... Ce naiba fac, mă? Bă, ăla era... Aoleu, ce fac? Bine, bine, bine. Hai că ăsta-i golul. Mă enervează că nu am skill moves. Nu pot să fac braziliana, nu pot să fac nimica cu Jayzinho. Sau cum îl chema? Cred că Jayzinho. Puteai să faci mai multe chestii, dar din păcate cu Revy... Ah, și-am câștigat. S-a făcut 5 deja? Aparent. Cu Revy nu avem skill moves deocamdată, adică nu avem multe stele, dar o să mai facem rost pe parcurs. 9.6. Am avut 2 goluri, 2 asisturi, 3 șuturi, 5 pase, 3 tackle-uri și 0 blocări, să zicem așa. Facem 68 OVR, mamă, ne apropiem încet încet de 70 OVR. Sunt curios cât OVR o să facem până la finalul poveștii. Chiar sunt foarte, foarte curios. Recrută player, dar nu mai vreau să dau recrută player. O să dăm advance și ar trebui să jucăm finala în momentul de față și să vedem trofeul. După aia ar trebui să câștigăm trofeul respectiv. Ia uite aici. Aici ne arată că ne-am calificat. Jayzinho, mă. Mamă, ce a făcut. Oh, God. Show some respect. Earn it first, bro. Understand this. Nothing and no one will stand in my way of reaching the world championships. Hai că da. Least of all a nobody like you. A nobody who hides behind girls. Fii atent că ne batem cu ăsta în finală. Fac pariu. Oh, hey, Pete. Keep your feet together. Să zic asta un om care are piciorul gips în nasol. Deci nu știu dacă dau de el în final. Ar fi interesant. Ar fi interesant să dăm finala cu el. 43 chemistry, 71 OVR. Echipa din finală. O să zicem tot așa, mi-a plăcut de Marshall. A fost destul de bun, să zic. Dar să vedem acum cum ne descurcăm. Să sperăm că nu o să mai iasă atât de mult seed. Și... o să fie mai ok. Finala este aici, băieți. Finala frumos la Tokyo. Primul nostru turneu mare. Nice. J10 versus... Uite, mă, că ți-am zis că jucăm în finală cu el. V-am zis că jucăm în finală cu el. Bă, deci am putut să jur. Bă, de ce controlez echipa? N-am selectat pe Revy. Nu te cred, trebuia să-l selectez pe Revy, băieți, îmi pare rău. Îmi pare rău pentru chestia asta, aparent jucăm cu echipa Marshall, 1-0. Ok, îmi pare rău pentru chestia asta, pentru că nu joc cu Revy, probabil că am uitat eu să selectez și nu mi-am dat seama. Jucăm așa, ce să facem în finală? Novak, ia uite-l pe Novak și pe Jepson. Novak, bine, seed acolo. Pasă pentru mine. Pasă pentru mine. Mamă, ce urât. Urât, urât, urât. Am dat-o prost. Joacă în spate. Novak. Haide, mă. Mamă, ce fault i-am dat. Ce fault, bine, mă. Joacă aici, scurt. Jepson. Putea să dea shoot. Bine, bine, bine. Rămâne mingea la noi. Ține de ea, ține de ea, ține de ea, că n-am cum să-i... N-am cum să pasez, frate. Nu știu dacă ați observat, dar chiar n-aveam cum să-i pasez, erau toți în atac. Oh, shit. Nu e penalty? Am crezut că e penalty dacă o faultez în careul ăla. Aparent, nu pot să-i rup picioarele cât vreau. Haide, haide, Marshall. Marshall pasă pentru Sinner și este 2-0. Frumos, frumos. Facem celebrarea, mânuțe. Merge, îmi place de Marshall. Îmi place de Marshall. Oh. That was easy. Pretty easy. N-a avut cum să intre la mine. Voiam să fac un heal to heal, dar aparent nici heal to heal nu pot să facă băieții. Heal to heal nici mai țin minte de câte stele era. Cred că de 4. Oh, Marshall. Marshall, nu pierde, măi, mingea, măi.
Măi, mar... Uuu, ce-a trecut Jepsen de mine. Jepsen în apropierea porții. Sinner. Bine. Oho, ce frumos, ce frumos, ce frumos aici. A ridicat-o pentru mine și voleu direct în poartă. Băi, ce finală, băieți, ce finală aici. La Tokyo, finala asta incendiară, dar încă nu s-a terminat. Pasă, ratează de două ori. Doamne, nu te cred, nu te cred. Aha, hai că m-am apucat să dau șut de acolo. Nu prea a fost cea mai înțeleaptă decizie. Jepsen! Nu, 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 nu. Bine. De mai aici. A... Bă, ăla efectiv n-aleargă. N-aleargă pe lângă mine, aparent. Și este 5-0 deja. Bă, a fost prea ușor. Deci, efectiv, primele echipe nu puteai să le bați. Și acum, aparent, a fost foarte ușor. Chiar a fost ușor, băieți. Marshall în mijloc. Frumos. Cred că a fost MVP. Cred că a fost MVP Marshall. Bun. Și cred că câștigăm finala. Adică am câștigat finala, dar cred că ar trebui să urmeze ceva după finala asta. Yes, așa. Tot cu camera Acid. Bine, mă, Revi, mă. Bine, J-10. You guys just won your first tournament. We're talking thousands of views, Jay. Mamă, ce tare. Got something to say? Ia, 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 ce zice? You won the game. And? Played a great game. And? La 5-0 cred și eu. Mă mir. Mă mir. Not blame you if you never wanted to see me again. If there's anything I can do to help you reach the world championships, I owe you. Nu te cred că vine ăsta în echipa noastră. Nu te cred că vine ăsta în echipa noastră. Stai să vedem. Puf. Stai așa să vedem. Cum ar fi să-l avem pe Peter în echipă? Hai, o să ridicăm primul trofeu. Hai, ridicăm primul trofeu, frumos, haide! Frumos, uite și pe Kotaro. Ce se bucură Sid, mă? Ce se bucură Sid? Nebuna. Hai, mă, ridică-l. Bine, mă, J-10 câștigă primul turneu. Kotaro. Bine, mă, băieți. Bine. Hai să vedem ce se întâmplă în continuare. 9.9, nice. 9.9. Și nu facem și noi o vere mai mare? Nu cred, bun. Hai să vedem ce se întâmplă în continuare. Ne dă și niște Volta Coins. Recruit a player. Putem să recrutăm și să-l avem pe Jepsen în echipă. Pe Peter. Pe Peter, mamă, mamă. Deci luăm pe Peter în echipă și îl dăm afară pe ăsta. Wagner. Îl dăm afară pe Wagner și luăm pe Peter, frate. Nu o luăm pe aia din stânga, chiar dacă avea o vreme mai mare. Peter e parte din poveste. Hai să vedem în continuare ce se întâmplă cu povestea și ce o să se întâmple după Tokyo. Frumos aici, să vedem și pe Kotaro. Ia uite ce știe Kotaro. Dă-le, Kotaro, dă-le. Bine tu. Pac, pac. Mamă, le știi și cu fundul. Something on your mind? About that game. We're ready. Now. Ui, provocăm la un joc pe Kotaro. Și gagicile lui.
Mamă, băieți, asta o să fie fire. Deci voi vă dați seama că jucăm contra unul de 80 OVR. 75 OVR are echipa lui, dar el are 80 OVR, mi se pare. Control Revy, gata, Revy, pardon. Acum jucăm cu Revy. Îmi pare rău de finală. Poate a fost mai interesant că am jucat finala cu toți, dar acum este un match și mai și. Mi se pare un match și mai greu. Dar trebuia să-l pun pe Jeb, să n-am uitat. Îmi pare rău. Asta este. Jucăm tot cu Marshall. Dacă am câștigat cu Marshall, continuăm cu Marshall. A fost destul de bun Marshall. Dar hai să vedem ce facem în match-ul ăsta. Ok, pasăm. Nu, Cotaru. Mamă, deci direct, mă, omul are un pace nebun. Deci chiar are pace-ul ăla nebun. Cotaro, Cotaro, nu ne bați tu pe noi. Bă, ia uite mă că e și în apărare Tanaka, băi, Tanaku. Bine. Bă, unde pleacă mă Sid? Deci plecase Sid din poartă, ești nebun? Nu știu unde plecase. Haide. Hai că mă faultează ăștia, bă, Marshall. Nu trebuia să dau acolo. Nu, nu se întâmplă asta, nu ne mai luăm gol. Nu că e Sinner aici, stați liniștiți. Da. Nu știu, deci ăștia chiar sunt greu de bătut în momentul de față. Mi se par super greu. Bă, dar pasezi și tu, Marshall. Nu știu ce să le fac, frate, ești nebun? Cum să le dau gol? Uite că așa, uite așa. 2-1. Dăm un gol totuși. Dar nu s-a terminat aici. Bun. Joacă cu Marshall. Marshall, jucăm și noi în pase. Tăticule. Nu, că pierde Sid, dar eram sigur, mă. Dar nu știu, mă, de ce se driblează Sid dacă e portar în puii mei. Jucăm și noi în pase, băieții, sau? Deci nu mai ai doi joacă. Bine, mulțumesc, Sid. Hai, pasă. Bă, da. Hai, bag-o. Bine, mă, Marshall. Poasă de gol. Ia uite. Bine. Bă, deci meciul ăsta chiar e intens. Chiar este intens. Sunt curios ce se întâmplă după Tokyo. Deci nu știu dacă sunt doar eu. Oh, shit. Bine. Finish it. 3-2. De la 2-1. Mamma mia. Mamma mia. Totuși nu e așa ușor. Și ne punem, putem lua gol imediat. Mamă, acum era să ne luăm gol. No, am jucat-o prost. Ei. Ce facem ăsta? Să băgă mine. Greșit puțin acolo. Nu te cred, bă. Deci e greu, mă, când stăm poartă, gen poartă, e greu, mă, să dai gol. Te pune în față. Hai de Sid, mișcă-ți fundul ăla. Mișcă-ți popou. Sid, jucăm și noi în pase? O să se termine repriza. S-a terminat repriza, prima repriză. 3-2, nu știa că pot să fac vreo schimbare. Nu pot să fac vreo schimbare. Nici o schimbare. Ok. Poate era mai bun. Cum îl cheamă? Peter. Bine. I-am dat-o. Nu trebuie să ne luăm gol. Na. Ce, mă, de ce n-ai dat? E chestia că
E ciudat că nu se pune penalti sau ceva. Adică poți să-l faultezi în careu, dar nu se pune. Bine, bine, bine. Bă, dar nici în apărare nu stau ai mei, dar nici în atac. N-am văzut așa ceva. Alegeți-vă o poarte, vericilor. Mai stau și eu în poartă. Chiar dacă n-am chestii de portar. Ce faci, mă? Hai, Sid. Haide, Sid. Bine, mă, 4-2. 4-2. Deși am făcut schimb cu Sid. Eu sunt portarul, Sid e atacantul. Chiar dacă ar trebui să fie invers. Acum, dacă apucai în atac, rămânem în atac. Joacă aici bine, Saito. Șut pe lângă. Am încercat o scăriță, dar nu merge. Chiar nu merge. E greu de dat. Aici e un singur șut și... Ia să vedem dacă... încet. Bară! Nu te cred. Pă bune. Bine. Am dat golul până la urmă. Și câștigăm. Contra echipa lui Kotaro, băieți. Contra echipa lui Kotaro. Așa ceva. 9.7. Ne crește aici puțin overall. Crește și pace-ul, passing-ul, physical-ul. Blană bombă. Blană bombă. Nu ne interesează advent sau recruit. Putem să dăm recruit, dar nu cred că putem la... Putem să dăm la Kotaro, nu te cred. Poți să dai la Kotar? Nu, e al loc. M-am bucurat prea repede. M-am bucurat prea repede. Pare asta bun. Saito. Și îl schimbăm cu cineva defensiv. Uite, cu fătușca asta. Bun. Hai să vedem în continuare. Ce o să se mai întâmple? De fapt, cam asta e episodul. Ce să se mai întâmple? Hai să lăsăm să se termine cinematicul. Story-ul. Nice. Nu mai așa tași nimă, Revi? O medie tu. Ce ar trebui să însemne? Kotaro vrea să facă poză cu noi. Bă, s-a terminat într-un final bine cu Tokyo. Să vedem acum care este următorul turneu. Poate își revine și Jayzinho. Dar o să vedem în episodul următor. Ăsta ar fi episodul cu numărul 4. Eu am fost Sinner și ne revedem la episodul următor. Pa, pa!